Astăzi este ziua fetițelor și mergem în parc. Este ora 6, așa că mă duc să mă pregătesc pentru că o să le facem ziua cu toatele. Ele sunt 3 surioare, toate au ajuns la oameni care sunt acum prieteni cu noi prin intermediul lor. Îl avem pe Eugen, whippet-ul suprem al Cristinei, de care știam cu toate și toate suntem legate de Cristina. Am luat-o pe Nami. Cristina ne-a pus în legătură pe mine și pe Daia, care și Daia voia un whippet, așa că Daia a luat a doua surioară a lui Nami de la același pescător. Și apoi Cristina ne-a făcut legătură și cu Paula, care a luat-o pe ultima surioară a lui Nami. Și așa ne-am legat în grupul ăsta și ne vedem destul de des ca ele să-și petreacă timp împreună și noi să ne petrecem timp împreună unii cu alții, pentru că ne înțelegem foarte bine. Și acum ele au făcut un an și este drăguț că pot să-și petreacă ziua asta împreună. Așa că mă duc să mă pregătesc. Am casa plină, am casa plină de haine, pentru că noi avem uscătorie pe casa scării. Și astăzi când puneam rufele la uscat, a căzut, frate, cu totul sârma, s-a rupt din perete și a trebuit să le pun prin toată casa, pentru că, având uscătoria aia, nu am mai luat un stander. Și fucking hell, eu am uscător în casă, am mașină de uscat rufele. Mă rog, lucram în același timp, voiam să ajung la laptop și le-am pus repede la uscat prin casă, prin toată casa, oriunde am găsit loc. Mă rog, așa mă îmbrac. Am niște pantalonași drăguți pe care am luat de la Lidl cu 40 de lei. Ce ziceți despre asta? 40 de lei. Așa, asta, și o să-mi iau geaca de blugi pe deasupra pentru că a început să fie friguț afară. Așa arată pantalonașii. Sunt ok. Sunt foarte ok. Am slăbit 3 kg, frate, în timpul acestui tratament. 3 kg, care s-au văzut imediat aici și mai ales la burtică s-au văzut. Da, n-am putut să mănânc. Acum, din weekend, de când am fost la mare, am reînceput să mănânc normal. Am chestia asta de la Catrice, pe care doar ce am cumpărat-o și nu dau seama încă dacă face ce trebuie pentru sprâncene, ceară de sprâncene. Mie îmi place să fie cât mai zburlite posibil. Nu le pensez, doar le... Ba da, mai iau de pe aici niște fire, dar atât. Îmi face și pe dracu. Frate, cred că nu știu să mă dau cu el, nu facem și pe dracu să mai... Așa, mă dau cu un pic de ăsta aici, așa, niște punctișoare. Bun. Și ne dăm cu blush. And that's it.
Acesta este tortul fetelor după ce s-au bătut. Mai meritați tort de ziua voastră după ce v-ați bătut? La mulți ani! Azi mergem la birou. Trebuie să mă pregătesc. Gata, sunt gata de plecare. Trebuie să mă duc. Astăzi e ultima zi în care o văd la birou pe colega mea, Ali, care pleacă. V-am arătat în vlogurile trecute. Și trebuie să mă să-i cumpăr niște flori, îi luăm niște cadouri și aș vrea ca după ora 6, după muncă, să mai rămânem un pic toată echipa. Nu știu dacă o să se poată întâmpla, dar mie mi-a plăcut foarte mult. Și m-am îmbrăcat așa. Nu prea am fost eu de foarte mulți ani cu balerini, dar ăștia au o formă interesantă și îmi plac. Da. I-am luat flori lui Ali. Trebuia să iau o plantă, dar n-am mai ajuns la trias, așa că i-am luat bochețelul ăsta, care mie îmi place foarte mult. Sper să-i placă și ei. Să vadă YouTube-ul ce colege frumoase am, sexoase, extraordinare. Uite, Doamne! Ce Doamne! Haide, deci, o dată pe an, eu cu Bea facem cumva să fim în gender reveal, în culori de gender reveal. Fără să ne vorbim. Și acum eu sunt fetița, ea este băiatul, cine credeți că o să fie? Ce o să fie? Niciuna dintre noi nu e însărcinată, nimeni nu e însărcinată din echipă. Diana și eu simt. Avem și copii. Eu simt. Vlog, sunt cu colegii mei în oraș. Pe colegul Alexandru, este singur, își caută femeie. Toate femeile să-i scrie, vă rugăm. Are casă, are mașină și de serviciu mai ales. E tot ce vreți, doamnelor, e cu minte. E într-o echipă de femei. Cum? Asta este. Bine, șterge ultima. Aoleu, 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 aoleu. Azi se lucrează de acasă. Mamă, nu am pieptănat. N-am dormit deloc bine. Am dormit la fel cum dormeam înainte să încep tratamentul, cu 2 miliarde de treziri pe noapte. Sper să regleze antidepresivul chestia asta. Da. Și astăzi am multe lucruri de făcut. Așa că o să stau lipită de laptop. Eu mă ocup cu organizarea unui proiect pentru colegii din intern, care să-i ajute să se pregătească pentru o viitoare reconversie profesională, să-și găsească un nou rol care le-ar plăcea. Acum sunt în etapa finală, în care este absolvirea. Au avut o etapă de mentorat, în care acum s-a strâns feedback-ul și eu trebuie să le dau feedback-ul. Și este o zonă de asta de strâns informații calitative, peste care trebuie să mă uit un pic și e de detaliu și sunt multe feedback-uri și atunci mie îmi place să le dau individual, pe Teams, că să putem să povestim un pic
Dacă vreau să ne și auzim, e perfect. Deci ia un pic de timp zona asta. Și se termină încă un proiect. Da, și aici pe laptop am multe. Este plin laptopul meu de stickere. Am terminat programul de lucru și am primit o comandă de scrumiere. Mega happy for it. Am primit o comandă pentru aceste 2 scrumiere. Asta cu fățucă este singura pe care o aveam în ediția asta. De fapt aveam 2, doar că una nu mi-a ieșit la ardere. Și asta e cu iar fumezi. Și o să le împachetăm acum pentru a le livra. Am făcut deja comanda aia prin EasyBox de livrare. Și acum să-mi iau cutiile și să o împachetez. Am împachetat coletul și acum mă duc la EasyBox să îl las. EasyBox-ul e super aproape. Astăzi nu mă simt deloc sexoasă, extraordinară, superbă. Astăzi mă simt... Asta e, nu e un cuvânt, e o stare de spirit. Așa îmi suflă sufletul. Așa mă simt. Dar ea e întotdeauna superbă, frumoasă, extraordinară. Iar de pisica mea preferată, numită Freya, nici nu mai zic. Mă rog. O să mă spăl pe cap după ce mă întorc. Voiam să mă duc la atelier, dar sunt o lepră. Mă spăl pe cap și mă duc mâine. Bun. Mă întorc de la psihiatru. A fost ok. Ca și data trecută a durat foarte puțin. Nu știu dacă așa trebuie să fie. Continuăm cu stairliftul. Începe să fie din ce în ce mai bine. Deci continuăm cu el încă o lună. Și am trecut și pe la Mega și mi-am luat niște porici. De-abia și să-l fac cu gust de afine. Știu că puteam să-mi fac acasă, dar eu sunt o lepră ordinară și îmi place foarte mult gustul de la Nature Promise, cred că se numește. Brandul ăsta, care cred că e doar în Mega, I don't fucking know. Dar este bun. Mă duc acasă, lucrez și poate, sper, diseară ajung și eu la atelier. Ce să mă pun șapca neapărat, dar nu știu unde este. Ai văzut-o, matale? Baie? Așa. Mergem la bazar de Cotroceni, la fetele de la Armonie în Cotroceni, pentru că mi-am mai dus acolo niște scrumiere și fiind bazar de Cotroceni, m-au întrebat dacă nu vreau să-mi duc și altele. Și atunci îmi doresc și o să le iau acum, să le împachetez, să mergem la ele să le ducem și ne mai și plimbăm pe acolo prin bazar de Cotroceni să vedem ce mai găsim. Și vine și Namuș cu noi! Da? Ce ești așa panicată? Crezi că plecăm fără tine? Mi-am prins rochea cu aceste pinuri pentru că era mult prea lungă și acum e ok. Fuck my life e life. E prima zi după o lună în care am uitat să-mi iau pastila și e ora 2. Eu iau în mod normal la ora 9, între 8 jumate și 9 jumate.
Și mi-am dat seama când eram pe stradă de chestia asta, nu-mi vine să cred că am uitat de ea. Am luat acum. Și mi-am dat seama că am o obsesie. Bă, dacă n-aș pune delicat la orice, mama m-a crescut cu delicat, nu știu frate, mama punea delicat în orice când eram mică. Și acum am stat foarte mult timp fără delicat în viața mea. Și îmi vine să pun acum că am luat în orice. Și acesta este bărbatul meu care nu mă lasă să pun delicat pe orice. El vrea vegeta și chestii naturale. Gata, am rezolvat. Mai că am găsit de două tipuri. Astea ci că sunt încadrate la snorkeling, doar că mie astea mi se par mai de prostă calitate și sunt mai ieftine, nu înțeleg că astea sunt încadrate doar la not. I don't fucking know. Ne-a ajutat cineva și m-a îndrumat cu labele și pe mine și pe Sergiul. El are niște labe imense, eu unele mai micuțe. Și am mai luat el un costum de neopren și eu două costume de baie și un fluier pentru Nami și Blue, cățelușele noastre. Neața. Ne-am trezit și de data asta n-am uitat să-mi iau pastilele. Și o să mergem cu Nami până afară să o plimbăm un pic prin parc. Și după aia mă întorc, fac picurat și plec la atelier. Am ajuns la atelier. Și sunt niște chestii, n-am mai ajuns de mult timp. Și colega mea, Vivi, de atelier, a făcut niște chestii drăguțe pe care le văzusem când la început, dar nu le-am văzut acum în modul în care sunt ele, în stadiul ăsta, și o să vă arăt. Asta pare o ramă de oglindă și ea lasă toate tipurile astea de, nu știu, texturi, sunt așa frumoase. Pare că le-a băgat la o ardere și cred că urmează să o gleizuiască și să mai bage încă o dată. Și astea două de aici. Asta și asta. Are ea stilul ăsta al ei foarte interesant, așa, earthy. Iar astăzi mai vreau să fac niște cănuțe. Planul pentru următoarea perioadă este ca eu să învăț să fac cănuțele astea cum trebuie, să-mi cumpăr un lut mai rezistent, pentru că lutul pe care l-am acum este rezistent, doar că se arde la o temperatură mai joasă și atunci mi-aș dori, acum ard la 1100 de grade, nu, 1060 de grade și vreau să ard la 1200. Ceea ce înseamnă că trebuie să-mi cumpăr un alt tip de lut și alte tipuri de glazuri. Eu sper că la finalul verii să am cel puțin la fel de multe căni cât am avut scrumiere în ultimele 2 luni, adică undeva pe la 60, care să fie ok întregi și de care să fiu mândră, adică să pot să le dau mai departe. Mi-au ieșit cănuțele acestea, care încep să arate cât de cât normal. Am uitat iar să filmez. Am văzut iar cu Daia și cu Claudiu pe insula câinilor. Și cu Nami. Și cu Blue, surioara ei. Și ne-am luat cu vorbit și cu râs de ele, cum alergau pe acolo și cum erau și alți câini. După ne-am dus să mâncăm niște mici în iore, la o terasă
și am uitat complet să mai filmez. Dar am făcut o oră de la Crângaș, o oră și un sfert de la Crângaș până la insula Câinilor. Oh, Doamne ferește, până în Iore. Am înnebunit pe drum. După la întoarcere Nami, iubi. A fost foarte cu minte în metrou, asta era deja obosită, se mai ridica pe claseta, da, a fost ok. Și acum m-am spălat, m-am demachiat, deși nu prea m-am machiat zilele astea, nici la muncă nu m-am machiat. Se întâmplă ceva, mă maturizez. Și acum vreau să termin American Murder, Laci Peterson. Eu sunt obsedată după True Crime Series și am dat de asta pe Netflix. E interesant, dacă vă plac și voi True Crimes, uitați-vă. See ya!